Bun, salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod, vă caputul și Lucky Boy România. Vă zici, bă, ceva? Bă, Leo, mai ești? Oh my god, cred că l-a ieșit, ok. Alex, m-ai făcut să cazi. Crezi și eu. Sunt un boss. Ia. Cazi, frate, că e bine. E bine pentru sănătatea ta. Ba nu, că mă lovesc cu gura de țevi. Ci că la el se lovește cu gura de țevi. Poate, cu cine vorbești, mă, cu YouTube, ai doar un abonat. Du-te. Nu contează. Ești. Hai, compunerea sau cine are. M-ai făcut iar să greșești, să m-ai împins cu fundul. Alex mă împinge cu fundul. Și tu trebuie să pleci, nu? Nu! Dă-te, bă! Sparg totul de pe server. Pun Sparge. uragan, mod și... E bine pentru să... Da. Asta ajungem măcar la nivelul 6. Până ajungem noi la nivelul 6, cred că trece timpul de la Bandicam. Dar Bandicam nu e chiar prea bun. Știu. De-aia și filmez cu el. Altceva n-am cu... Ce? Am trecut! Bitch! Mă vezi? Da, te văd, așteaptă. Și sunt Steve. Oh my god. Hop. Fuck. Fac. Și că la el eu fac și el fac. Ah. So, fii atent. Deci, fii atent, să zic că unul fac, după eu fac și după să zici tu, sarmale. Fac sarmale. Hop. Nu, ce greu e aici. Bun, deci suntem la nivelul 4. Nu vine să cred. Aoleu, am distrus parcurul. Uite-mă, uite-te la mine, vino. Acum sunt mai depărtare de tine. Uite, mă, am făcut un parcur. Ce mă parcur ai făcut mai aici? Ia să văd. Am hackuit parcur. Unde ești, mă? Ăsta a ieșit. Eu? Da, tu ai ieșit de pe parcurul ăsta. Ba nu. Eu nu te mai vedeam. Așteaptă că o să mă vezi. Ăsta a ieșit, ci că la el... Ci că... Vezi, mă vezi? Uite-mă. Nu te văd. Serios, bă, că tu Unde ești, mă? Ai căzut pe partea aia. Nu. A, Am făcut parcur. În loc să sară pe play, ești nebun. hai, mă, ce greu e. Dispari din parcur, hai altul. Ce, du-te, frate, tu fă acolo, deja am filmat aici. Stai, Aici. deci ești în filmare, nu? Da. Lol. De ce nu filmezi, mă? Zice fanii tăi că, bă, Lucky, de ce nu mai filmezi? Nici eu nu prea am timp să filmez. Am un videoclip gata înregistrat. Alex, văd că nu mai postează, deci zici mereu, face videoclip. Fac, frate, dar n-am nicio timp, bă. Uite că azi am zis, hai, bă, să filmez, că n-am mai bun. Mai bun, mă? Nici tu n-ai mai pus videoclip, nu mă judeca. Ce că n-am pus videoclip. Am unul, dar nu mă lasă să-l încarc. De fapt, ceva, chiar am încărcătorul și totul, conexiunile, deci pot să-mi fac videoclipul acum. Hai. Dar eu l-am făcut. Vrei să-l și auzi sau ce? Nu. Unde te-ai dus, mă? Te-ai dus la unul de bebeluș? Am hackuit gard. Oh, meu. Nu! Oh, în sfârșit la nivelul 5. Deci ești la nivelul 5. Da, mă, da. De ce e o problemă? Hop. Asta trecem. Și nivelul 6. Oh my god. Dar cam cât de rapid a fost nivelul 5? Bă, a fost un pic foarte ușor. Cred că și fanii putea să Bă, deci fii atent. facă. Când stau pe shift, am apăsat să-mi văd inventarul. Fă asta. E bun. E bun pentru sănătatea ta. Ra. Bă, fii atent. Am făcut o grafică. Mm. Deci,
M-am învârtit în cercul grafic, de parcă era flic și m-am prins de scară. Cântă, cântă. E greu, frate. Ce greu, mă, ce e? Oh, nivelul 7. Acum mi-ajunge timpul să fac ăsta. Hop, hop. Bun, am trecut și din nivelul 7. Atât de repede. Hai să facem și pe ăsta. Oh my god. O, cum să nu zice că să-mi ziceți că am hack, să le fac așa de repede. N-am. Nu, păi se vede pe ecran că ai chilavra, știi? Am fost la un prieten care avea hack. Și? A dat cineva report? Help. Normal, i-au dat jail, i-au dat kick, i-au dat ban. Ce hack avea? Le avea pe toate. Normal trebuia să fie. Bă, mă zic la report poți să plătești. Adică să zicem că tu ești helper, da? Da. Dacă faci o treabă bună de helper și nu deranjezi sau enervezi pe cineva, ei era următor. Bă, da, sau că mă enervează, imposibil. M-am dus în perete, nu-mi vin să cred. Oh my god, trecem repede nivelurile astea. Să nu mă aștept. Da, ce? După ce filmăm episodul ăsta, vrei să jucăm? Nu, n-am văzut capul ăla acolo, băgăm. Ce mă să filmăm, ce? Nu, deci după ce terminăm mai parcurs, facem un episod de PvP și după ceva 8. Bă, mie îmi convine. Ce? Las! Bă, spune la fani că să mă aștepte pe mine. Trebuie să pleci, mă? Nu mă, trebuie să mă duc să fac. Ce să faci? Fac. Fac? Să fac, nu să fac. Dar n-am înțeles. Ce să faci? Să mănânc. Mănâncă, cireșe. Eu nu știu cum poți să faci, clar aici. N-am nimica. Să vede, uite, deci 12 coordonate. N-am hack. Deci se vede. Deci am dovadă că n-am hack. Asta e și mă. Bă, Lucky mai ești? Am trecut și noi de nivelul 8, cred, sau 7. Cred că ăsta e 8. Nu mă înșel. Sau e 7. Nu, ăla era 708. Ăsta e 8. 8. Oh my god. Cum să fiu atât de nab? 1, 2, 3, 4, 5. Hai să mai încercăm. Pentru încă 5 de 5 ori mai facem. Deci. Una. De a doua oară se poate. Suntem la nivelul 9. Inteligența. Oh my god, lagule. Oh, bun. Aici închidem episodul. Sper că v-a plăcut. Hai să strângem la acest episod 20 de like-uri. Măcar 20 de like-uri. 30. Că a făcut parcurs foarte repede. Bun. Și așa închidem episodul. Pa!